dimineața din Capadocia. Aici am campat aseară. Bine, pot să spun azi noapte, că am ajuns la 12 noapte. Atât ne-a luat drumul nostru de la Cutuz până aici. Azi toată ziua o să stăm prin Capadocia, Goreme mai exact, zona asta. Și mâine dimineață iarăși ne trezim la 4-5 și sperăm să avem noroc. Ce-ai puțin, Miru? Am văzut amândouă. Bubele tale? Păi lasă, că probabil o să mă cădezi și altă. Du-te mai în față, intră pe acolo, că noi acolo rămăsese. Nu cred. Noi acolo rămăsese. Pe unde? Ești un nou aici. Eu pot, ești nebun. Frate, să ieși acolo. Da. Savage love, you know, kiss me, I know, it's too far. Pietre gigante? Nu, pietre mici, cum vedeți aici. Pietre mari, cum e aia de lângă noi. Wow! E ceva. Și acum mergem la o rotă. Haide! Băi, deci a meritat să fac 1300-1400 de km până aici. Bine, am făcut și pauză la Istanbul, e adevărat, dar s-a meritat clar. Oamenii chiar locuiesc acolo în stânci, vă vedeți? Mari, faine acolo! Bravo, bune? Roșu, albastru. Roșu, galben și albastru. Da, ai zis galben, da. Hai. Pam,
Vrum, pum. Haide. Vieni se. Aqui. Vieni se. Hai stai și tu acolo. Ia iubite. Oameni! Hei, salut de la Castelul Chișar! Zi, tati, îți place? Îmi place mai ales cu Camila. Îți place cu Camila? Da, de asta suntem atât de sus. Da! Îmi place că sunt în sus. Îți place aici la castel? Cum e cu căluț? Cum îi zici să prindă viteză mai mare? Da? Ha? 10 amândouă. Cum? Bună dimineața! Din Red Valley, Rose Valley, zona asta. Deja sunt 2 baloane, 3 și al 4-lea undeva în dreapta, care începe să se ridice. Și următorul chiar l-a auzit adineaura că a pornit. Mamă, sunt atât de încântat, zici că sunt un copil de la mic, abia aștept să le văd ridicate și mi se par deja nu sunt de tot, cred că umflate și le văd imense de aici, de unde sunt. Ne-am oprit undeva așa pe o culme, să fim un pic la înălțime, ca să avem view cât mai bun. Cred că a avut cineva să urce, dar am prins loc bun și n-am mai putut să treacă pe lângă mine și mi-a rămas bine locul ăsta. Oamenii mei sunt înăuntru. Ianis urmează să coboare și el. Iubita, se mai umflă unul foarte aprinde mare lumina, aici. mama, să vă văd. Da, cu țara lor. Da. Aici, în vale. Wow. Ce faceți? Minuna, ești încântată, tati? Să te îmbraci, iubita, să ieși afară, să le vezi ca lumea. Eu n-am dormit atât. Ce? Nu asta cânta rău de tot, deci recunosc. Sunt mai rău ca un copil. Ăsta e cel mai aproape balon de unde am parcat noi. Ia uitați-l cât de fain e, colorat așa în mai multe culori.
Adrianul l-a pupat. La mulți ani, azi e ziua noastră. La mulți ani. La vâsc! Ta-da-da! Stai puțin. Așa era, acolo. Atenție. Pupa, mama! Hai, Miru, la vâsc, Miru, să ne pupă. Mami, ia uite! Miru. Mai avem astăzi tot aici, am zis să nu ratăm plimbare cu ATV-ul pe voi. Zi, Adrian. Ce să zic, abia asta. Ce fac eu? Mie îmi place. Ce faci? Ce, liniștită. Eu Mai încolo să ții camera. să conduc. Am asta. Deci eu am emoții pentru că sunt bâtă de bâtă. Insistențele lui Ianis, am luat o plimbare cu ATV-ul și acum suntem la Swords Valley. Dar și fetele, că vin și ele. Cum e? Fetele, eu trebuie să fiu șoferul și bineînțeles că am fost doar de ochii lumii. Nu e pentru mine. El a fost șoferul. Și vezi că domnul Ea a șofer, fost cu echipiera mea. da, Ce-a domnul făcut, șofer Merge cam la tare. ultima tură a făcut Am văzut și fii atent că ATV-ul meu nu merge la fel de tare ca al tău. Da. E bune? Da, pe bune. Păi eu am încercat să-l prind și nu mai prindeam, domne, era băiatul meu și am înainte. Da, și frână și accelerație și mi s-a părut că m-a dat Caschetă într-o asta. parte. Caschetă, să nu-ți placă două roți, că ne spărăm, că îmi fur motocicleta. Da, plecăm de la Swords Valley, cred că acum spre Rose Valley. Rose Valley. Foarte fan cu ATV-ul. Da, ce de praf! Vă trebuie ochelari neapărat. Dar să nu ratați plimbarea pentru că nu costă foarte mult. Cât am dat? Cât a costat? Am negociat la 180. Era la 180 în banii lor. 100. Două ATV-uri. Da, deci era 100 de lire un ATV pentru o oră. Da.
Cel mai ieftin. Mai sunt și 2 ore și 3 ore și 4 ore și tot așa. Hai să mergem. Haide. Așa, asta e! Aia, mi-e frică, du-mă pe stânga, te rog! Ce zice Anis? Ce ți-a plăcut? Ce mai mult mi-a plăcut acum ultima oară când... Ultima coborâre, nu? Știți că am stat cu ochii închiși la coborârea aia, nu? Miru, zi! Ce facem? Ne Ne suflă? dezinfectează, ne suflă de praf un pic. Ne-am întors din plimbarea cu ATV-ul. Ianis a avut dreptate, să merita. Trebuia să facem treaba asta. Clar. Da? Clar. Clar. Amazing a fost, să nu uităm. Prețul n-a fost mare. În general, prețurile nu sunt mari în... Sunt mari, da. Nici La mâncarea turci? nu e scumpă la supermarket. Super, super. Adică mi-au un Red Bull cu 3 lei. Și Ianis un Lipton și un Colucica cu 1,50 lei. Păi da, bineînțeles că mi-am luat 2 baxuri de... Nu, glumesc. Nu am nimic. Deci acum ne luăm la revedere de la Capadocia. A fost foarte fain. E o experiență pe care trebuie să o trăiți. Foarte fain aici. E ceva, nu știu, ceva Și nu unic. ne gândeam. Și nu ne gândeam să fie chiar Că așa. ne-am zis prima oară Turcia. Prima oară, și mai ales am zis Turcia pentru că era singura țară în care puteam să plecăm și noi în perioada Fără să asta. intrăm în stare de Și urgență. tot aveam dor de ducă, că aveam dubița și zic trebuie să ne plimbăm. Aici am dormit prima oară și tot de aici ne luăm și la revedere acum. Și prima oară și a doua oară. 2 nopți la rând am Și azi dormit noapte aici. tot aici am dormit. Cine a Și dormit? undeva sus acolo am stat în momentul când au plecat Baloanele. baloanele. Baloanele, bineînțeles că au plecat din toată zona asta, da? Și Da. aici și mai încolo și Cred pe că au spate. fost undeva în jur de 60 de baloane astăzi, nici am numărat noi. Hai să zic că între ghilimele poate am fost un pic dezamăgit. Eu auzim ceva de 100, 100 și ceva, dar oricum Da. suficiente, na, Na. să le vezi, să îți dai seama cum zboară și cât de mari sunt. Copiii zilele trecute dădeau cu banul de ciocolată. Pentru ce? Cine merge în vacanță următoare, pentru că nu mai vreau să vină Miruna. Cine merge în următoarea vacanță. Și Se le vor tot trăi. promitem că dacă se ceartă, și bineînțeles că tot se ceartă, dăm cu banul și unul din ei rămâne acasă. Dacă v-a plăcut acest vlog din Turcia, nu uitați să dați like, share și subscribe și să vă abonați.